V-am găsit România, astăzi filmăm un nou episod, jucăm Shadowgun. Da, și suntem aici cu Tudi. Eu sunt Tudor. Cu Tudi. Salut. Cu un prieten de-al meu și vom filma Shadowgun, da, pe echipe, un joc care îmi place mult. Și hai să începem că mai vorbim timp când găsim un meci, amândoi. Deci, îmi pare rău pentru inactivitate. Pentru că, lucrări, 1 la mână, 2 la mână, mult de învățat, 3 la mână, multe probleme. Și voi mai continua seria de Minecraft. Aș vrea să joc și cu Tudi, dar nu prea avem aceeași versiune. Dar nu prea avem aceeași versiune, da, exact. Nu avem aceeași versiune. Și jucăm... cred că vom mai juca și pe Zone Control. Acum jucăm pe Zone Control. Da, cred că vom juca și... joc al jocului. Cred că știu ei ăsta Shadowgun. Haide. E și pe calculator. Da. Într-adevăr. Eu nu prea... Eu mă duc la câine. Te văd, sunt în spatele tău. Deci, arsenalul meu e o armă cu plasmă. Și a mea la fel. Și sniper. Eu vorbeam despre arsenalul meu, Tudi. Oricum, deja, el are arma cu plasmă, stă în găuroi pe Tudi. Tudi, ăsta e B-ul. C-ul, bă. Nu-i C-ul. Ba da, e C-ul. Da, mă. Da, aha. Vezi că ăștia ne omoară. Pun turetă? Hai că pun turetă. Ne omorâ Tudi. Ce? Te omorâ eu. Nu tu. Altul. Oricum ținem C-ul și e bine. Bă. Sunt sniperi. Le-am trimis o rachetă. Bum. Și o Îl omorâși? Da, o să mă duc nu, pe el. el. Acolo. Mă luă. Mă luă cu sniperul. Oh! Fugi! Run! Hai. O să încerc să-l omor pe acest cocalar. Îl omori pe sniper. Da. Ok. Bravo. Bravissimo. Capturez de U. Bravo, Tudo. Capturez de U. Bravo! Nu mai faci așa. Tudi. Hai mă omoară ăștia, vină să mă ajut. Am venit. M-a omorât. Am venit. Haide, bă, nu mai te prosti. Suntem în filmare. Așa jucăm noi de obicei. Da. Dacă să auzim ușa, a fost mama. Da. Mergem acum spre D. Dacă mă înțelegi. Nu trecut pe lângă mine așa suspect. Bă, nu! Tu ești ăsta de lângă mine. Eu sunt ăsta care îi dădui un șut în... Eu încerc chiar să iau... Te văd. Te vârți acolo. Hai că vin și eu. Cu ce viață mai am? Hai. Vezi, vine unul. Ne dete cu o grenadă. Oh my God. O văzui prea târziu. Oh my God. Ce dai? Bă, mă doare mâna. Te doare? Da. Noi, în momentul ăsta... Poți să nu mai țipi. Te rog frumos, suntem în filmare, totuși. Adică... nu uitai să-mi schimb de pe... Safe place. Îl omorâi? Și unul mă omoară. Bă, mă ajutați, bă, în D. Please. Adică, please. Deci eu voi încerca ceva aici, dar nu cred că... Da, mă lovi. Bă, că sunt... Știu, sunt mulți. Oricum suntem în avans. Îl omorâi înainte să mă Cu omoare. 28. Bine, scuză-mă. Aproape cu 28. E ciudat jocul ăsta, eu l-am omorât pe ăla, dar tot ăla m-a omorât fix după ce.
L-am omorât pe el. Bă, sunt sniper, spune-mi și mie. Că mă duc să-i curăț. Hai să Da, mergem e amândoi. sniper în turn. Sunt cu unul West aici. Apără. Eu sunt aici. Bă, nu e nimeni din tur. Grenadă. Bă, în tur nu-i nimeni. Tudi, Ce? nu-i nimeni din tur. Nu știu, văzui o luminiță. Lăguiții! Noi cred că avem lag. Războiul lăguiților. Cum noi avem lag dacă ei se mișcă? Eu mă mișc foarte bine. Da. Așa. Așa. Ia, mami! Deci ăsta ce punct e? Ah, ce? Se duseră toți în C. Da. Eu mă duc la E. Eu țin punctul ăsta. Da, bă, mă duc Gata? la E. Tu iei Capturai D-ul. D-ul? Da. Eu iau E-ul. Hai că vin și eu. E unul aici. Bă, să nu te spargă, că vin și eu. Mort. Hai că vin și eu să te ajut. Fițar. Te omorât? Nu. Hai că vin și eu. Și Hai mă, biuci! Bă, că sunt, bă, Tudore, spune-mi și mie că sunt aici o groază! Hai. 8, 7, 6, 5, 4, Ai, nu reuși. 2, 1, 0. Bravo. Ai ratat spawnul. Deci hai să-i batem, să fie o victorie frumoasă. Bă, cred că mai băgăm la un meci scurt, că filmarăm doar 6 minute. De 6 minute. Da. Serios, chiar nu dură mult. Bă, noi lua Romeo? Nu lua Romeo. A, crezui pentru o secundă. Fugi și învârte-te. Învârte-te, Tudore, învârte-te. Eu dic o grenadă Da. să omori pe ăla. Îi spulberai pe ăștia. Văzuți cum îi spulberam? Bravo! Bate palma, noi făcurăm tot meciul, băi, băiatule. Ați văzut cum câștigăm noi de obicei. Ne lăudați! Da. Și fu cam scurt ăsta. Crezi că mai terminăm un meci în 6 minute? Nu știu. Trecurăm 7 minute. Hai să ne mai băgăm la un meci. Hai, cred că Dacă vezi că se apropie de am 15 și minute, închidem. bă, parcă mi-ai lua părcul cu regenerare. Ți le iei și tu? Research. Uite, da, aici, La ce uite. e? La La Health shop? Perks. La Uite shop? ăsta, da. Health. Hai că eu mi-l iau. Gata, mi-l iau. Îl luai. Și spun eu dacă merită. Care? E unul. Hai că spun dacă e bun. Și ți-l ai bani de el. Mi le recomanzi și Da. mie. Scuză, așa. Ne băgăm și pe un deathmatch. Bă, eu zic să încheiem acum episodul și mai facem încă unul după asta, exact după. Hai. Că în caz poate știi că uneori mai durează. Da. Da, deci, bine, oameni buni, o să mai filmăm un episod exact după asta, am filmat 10 minute până ne mai vorbim noi. Deci, la revedere, ne vedem uitați să vă data abonați. și ne vedem data viitoare. Bye, bye!